sala, чекати кога на власти ќе бидеме најдобро. Треба моменти, ќе бидеме најдобро. Na seara, o parte dificilă, cum mă așteptam, din păcate rezultatul nu este bun pentru noi. Am început jocul puțin timorat, nu am înțeles de ce, pentru că au venit cei de la Mioveni, au făcut un pressing, dar după 15 minute am echilibrat jocul, am început să avem o posesie mai bună, să reușim jocul dintr-o parte în alta, să ne creăm câteva oportunități, să ajungem cu mingi în careu, dar din păcate eu un gol în minutul 46, o greșeală care rar mi-a fost dat să văd așa, asemenea greșeală cum am văzut în această seară, cum am primit noi golul. Apoi repriza a doua am încercat, am început bine a doua repriză, dar din nou am făcut o greșeală ca imensă, cum am făcut și în prima repriză și am primit golul 2. Apoi am încercat să marcăm, am dus multe mingi la marginea mingilor, apoi în care unde nu am reușit să câștigăm duelurile aeriene, trebuie să atacăm mai bine acolo, să ne luptăm mai mult, pentru că altfel nu poți să marchezi. Dacă doar aștept să vină mingea la tine, este greu să marchezi. Din păcate suferim în ultimii 20 de metri, nu luăm acțiuni unul contra unul, să reușim să ne depășim adversarul și este foarte greu. Duce mingea bine până la 70-80 de metri, dar de acolo nu reușim să facem diferența. Cum ai explicat greșelile comise de defensivul că apoi niște erori? Păi nici eu nu pot să-mi explic, pentru că în 30 ani de când sunt pe terenul de fotbal, nu am văzut asemenea greșeli. Nu mi-a fost dat să văd. Se întâmplă la fotbal, se pare că trebuie să trăiești și ca asta. Din păcate pentru mine și pentru echipă. În jocul ofensiv, asta noastră va suferi să mântui 20-30 de metri. Nu știu, sperați să apare ceva schimbări în valoarea următoare? Că pare că soluții... Știu că v-ați plâns că... Am reușit să aducem un jucător, acum l-am adus pe grec, dar un jucător de 21 de ani. Ăștia sunt jucătorii pe care noi putem să-i aducem în acest moment. Noi nu putem să aducem jucători de 27, 28 de ani, 30 de ani, care au fost la Liga 1. Nu putem pentru că nu avem un buget. Și încercăm cu acești copii să reușim să îi facem de la meci la meci să fie mai bun. Sunt meciuri în care greșesc, dar păcate este că alții mi-am greșit jucătorii cu experiență. De la care eu, măcar de la ei, aștept ceva, care au o experiență de Liga 2, să spunem, nu de Liga 1. Dar ei mi-au greșit în această seară. Dar va veni cu siguranță rândul celor tineri de 20 de ani, 21 de ani, care vor juca mai mult și sper ca ei să aibă o personalitate mai mare, chiar dacă au 20-21 ani, trebuie să aibă, și să reușim cu ei să creștem ca și echipă și ca și jucători. Pentru că eu am încredere în acești copii că pot crește. Au niște calități, dar trebuie să avem răbdare cu ei. Și ăsta este lucrul pe care pot să ți-l spun efectul la transfer. Nu putem mai mult. Dacă nu putem, nu avem. Dar nu credeți că dacă jocul nu ar fi cel mai vedeți dumneavoastră, suporte, vor risca la stadion, pentru că atunci cu Ripensa a fost 45.000, cu Cluj a fost 34.000, a venit la Cluj cu Pantuta bine rapid în Tibale, poate vă să fie acolo în la țară, că nu tine sutatele. Așa dar trebuie să ducem, jucăm 4.500, să avem personalitate, să avem curaj. Asta le spun jucătorul de când am venit. Trebuie să aveți curaj și personalitate dacă vreți să jucați fotbal la un nivel înalt. Altfel nu ai cum să joci. Dacă te duci la Liga 3 sau la Liga 4 și joci cu 100 în tribună, atunci joci. Nu, trebuie să ai curaj și personalitate. Asta trebuie să înțeleagă jucătorii că trebuie să aibă la fiecare meci. Suporterii trebuie să aibă răbdare cu această echipă. Pentru că eu am spus că nu putem să ne luptăm în acest moment cu echipe ca Petrolul, Rapid, Bucluj și Buta și chiar și Mioveni. Mioveni, dacă îi luăm pe jucătorii de la Mioveni, au un buget mai mare ca nostru. Jucători cu salarii mult mai mari care noastră. Ce să facem asta? Încercăm să... Eu încerc să fac o muncă aici, încerc să zi de zi să fiu mai bun, dar vin meciuri de genul acesta în care îți fac niște greșeli în care mi-o venim. Felicitări pentru victorii, dar până să le facem noi cadourile astea, nu au pus nicio problemă. Adică nu au fost o echipă, să spui, care își creează ocazii, care ne domină. Nu, n-am văzut acest lucru. Noi le-am dat, am văzut că ei nu își creează ocazii, hai să le dăm noi două pase de gol, că e mai bine așa. Mai întreb mai întreba, sunt noastră că e vreți să lucrați acum cu Petrolul, cu Rapid, cu Cluj, cu... Să înțeleg că promovarea e poate o pălărie prea mare în acesta cu Petrolul. Eu am spus că am un contract pe 3 ani de zile în care, în acești ani, se duc echipa în prima ligă. Acesta este obiectivul meu. Am spus că pot să reușesc în primul an, în al doilea an sau în al treilea an. Din punctul meu de vedere, campionatul este la început. Cu siguranță îmi doresc să promovez în primul an, dacă se poate. Dar în acest moment nu avem un lot în care să spun, da, domnule,
avem șanse de, de promovare. Nu. Suntem o echipă în formare, o echipă care încercăm să, să jucăm, în primul rând, încercăm să avem o posesie bună, să, cum am spus mai devreme, să aducem mingea în fața porții cât, de cât mai multe ori, chiar și astăzi, cum am făcut-o, că am avut 40 de centrări și n-a reușit să câștigăm un duel și nu știu câte faze fixe din care am avut 10-15 cornere lovituri și n-am putut să câștigăm un duel, să nu câștigăm un duel la cap, din păcate pentru noi. Trebuie să lucrăm mai mult la, la acest lucru și cu acești ani sper să, să reușesc pe viitor. Dacă în momentul când consider că nu se poate mai mult, voi ridica mâna și voi lăsa pe altcineva. Nu țin de, de un post. Am venit aici cu plăcere, avem că iubesc acest lucru și îmi doresc să fac treabă. Atunci ați rămâne din conducere, adică, dumne, poate îți pot găsi soluții să suplimentăm puțin bugetul, să din conducere, cei din conducere încearcă și ei, au încercat la diverse persoane să meargă, să filme, să caute, să vină sponsorizări, nu reușim deocamdată să aducem oameni cu bani lângă noi. Dacă nu se reușește, ce se face mai mult? Nu pot să facă și ei.